ne-au încordat, câine și i-au dezlegat. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. În poiana muntelui, iată cel bun Domnului, cu coarnele rămurite și la vârfuri aurite. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Vânător nu vânat și nici nu mă săgețați, că pe cera s-a evit un luceafă strălucit. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Că astăzi fiul ce strâng face aduce pe pământ. Sângea să nu mai curgă, lacrimi să nu se mai scurgă. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Vânătorii atunci cădeau în genunchi și se rugau, câinii tot ce-i adunau, din sânge struce făceau. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Lele și domn prea bun, vânătorii lui Crăciun. Sus pe cerul înstelat, mândrăsca s-a arătat și luminează frumos, astăzi s-a născut Hristos. Și luminează frumos, astăzi s-a născut Hristos. În crucea sărate, în cetatea Betlehem, într-o este Cersul, Domnul lumii s-a născut. Într-o este Cersul, Domnul lumii s-a născut. Merg păstorii ce se închină, celui ce aduce lumină, peste ape și pământ, pace de la Domnul Sfânt. Peste ape și pământ, pace de la Domnul Sfânt. Merg păstorii ce se închină, celui ce aduce lumină, ca și ei și noi acum lăudăm pe cel mai bun. Ca și ei și noi acum lăudăm pe cel mai bun. Raiul cel luminos a venit Iisus Hristos, la buna lui Crăciun, înconjurat de gerași, ca să-și caute lăcașă, la buna lui Crăciun. Soarelul învie de stele strălucesc mai cu putere, la buna lui Crăciun. Dar Duhul el o să învoială ca Domnului n-a dat la buna lui Crăciun. Noi ați ascultat de mine, oameni buni, să vă vedeți la buna lui Crăciun. Colo preamărător moțenit, să se scrie ei s-au dus, iată alergând Fecioara, ca să nască pe Iisus. Iată alergând Fecioara, ca să nască pe Iisus. Ea bătând de poartă în poartă și întrebă neobosit, ce ne-o va primi în casă, dar o casă n-au găsit. Cine o va primi în casă, dar o casă n-au găsit. Vine seara și noptează, toți se întorc spre casa acum, dar Fecioara și cu Iosif tot mai merg străini pe drum. Dar Fecioara și cu Iosif tot mai merg străini pe drum. Când în marginea cetății ei ajunseră sfârșit, găseră săracul milă și într-un staul i-a primit. Găseră săracul milă
și toți dauri a primit. Astfel a născut Fecioara, Fiul Sfântenie de sus, și atunci încă și noapte, înger la păstor s-au dus. Și atunci încă și noapte, înger la păstor s-au dus. Și au spus despre Mesia, care în lume a venit. El e Domnul ce profeții, mai înainte l-au slăvit. El e Domnul ce profeții, mai înainte l-au slăvit. Și s-a dus și se închinară pruncul lui Dumnezeiesc, chiar și inimile noastre îi se închină și-l slăvesc. Chiar și inimile noastre îi se închină și-l slăvesc. Acum prorocirile și toate scripturile este Mesia Hristos, toate s-au primit frumos. Este Mesia Hristos, toate s-au primit frumos. Și cum scrie Sfânta Carte într-un orășel departe, ca un soare luminos s-a născut Domnul Hristos. Ca un soare luminos s-a născut Domnul Hristos. Sus pe ce s-a arătat cum se foarte minunat, o stea mare lucitoare și se auzea cântare. O stea mare lucitoare și se auzea cântare. Slavă într-o cei de sus, slavă în rândul lui Iisus. Pe pământ face să fie, cântau îngerii vecie. Pe pământ face să fie, cântau îngerii vecie. Ia niște iubiți păstori, aduc în mai multe flori, au mers și s-au închinat celui mai mare împărat. Au mers și s-au închinat celui mai mare împărat. Ca și noi acum, iată am pornit la drum, ca să-i spunem ușicui de nașterea Domnului. Ca să-i spunem ușicui de nașterea Domnului. Mulțumim tare mult jurilor, care și anul acesta au venit în mijlocul nostru, în Sfânta Biserică, așa după cum este obiceiul, să găsească nașterea Mântuitorului Iisus Hristos. Mă bucur tare mult că au venit și să mai păstrează această tradiție, pentru că totuși de multe ori există multe opreliști, printre care putem număra, să zic, micșorarea numărului piciorilor din satul acesta. Iată că chiar cei din Susțeni au avut probleme, nici nu se știa exact cum vor face, ce vor face, dacă vor dubla sau nu. Mă bucur că au găsit o soluție. Și au umblat și ei, la fel cum au făcut și ceilalți juni. Dumnezeu să le primească jertfa. Pentru că totul este o jertfă, că și-au lăsat programul deoparte pe care l-au avut de mult stabilit, au întrerupt colinda la casele dumneavoastră și au venit în Sfânta Biserică. Dumnezeu să primească această jertfă. Înainte de a vă mirui și a ieși la joc,